Bună tuturor, eu sunt Cristi și astăzi o să vă arăt un tutorial despre cum să faceți un carusel. Iată ce aveți nevoie. Șină electrică, cub de redstone, vagon și un sătean sau orice vreți să puneți voi în carusel. Bun, să începem. Mai întâi faceți un de asta de câte... de câte... de așa. Cât de mult vreți să meargă caruselul. Uitați să opresc muzica, e nașpa. Așa. Așa, să fac așa. Mamă, e faină muzica. Așa, o să fac mic. Dumneavoastră îl faceți cât vreți de mare. Așa. Trebuie din loc în loc. Cub de restul. Da, și avem nevoie și de asta. Șină simplă. Așa, spargem. Punem iar. Și facem un pătrat sau dreptunghi, ce vreți. V-am mai spus, în vagoane puteți să puneți orice. Nu numai săteni. Vaci, ciuvaci, ce vreți. Opa, asta ține. Așa, puneți săteanul, împingeți căruțul și gata. Să mai punem, ce să mai punem? Nu de asta. Zombie, ciuvacă, cam zis-o, cal, nu cal plătit. Așa. Punem, dați mă duplicați. Punem un zombie. Stai. Atât. Zombie. Ciuvacă. De asta. Opa. Vine. Adică nu mai vine. Unde pleci? O la ciuvaca. Te-o luat. Te-o luat flama. Mai punem un sătean. Și cam atât a fost și pentru tutorialul de azi. Servus!